Hei, salutare fraților, eu sunt Marshall și am decis să fac o serie de Minecraft Vanilla Survival pe 1.7.2 împreună cu 3 prieteni de mei, Element, BBS și Doc. Da, eu sunt Element, Luiza mă cheamă. O să vă vedeți mai des, adică în episoadele cu CSGO și probabil Team Fortress, cine știe, poate și Medin, CS1.6 dacă facem Marshall și în fine. Da, eu sunt BBS, o să mă vedeți cel mai des în toate jocurile posibile. Bine, durează mai mult până o să iau CSGO, dar o să apar și acolo. Metin mai mult și Minecraft. Da, și a mai rămas Doc, care puțin cam tăcut acolo. Da, eu am treaba mea aici, nu... Bă, hai gata, că procurăm destul aici. Ba da, mă, nivelăm până acolo, știi? Bă, uite. Deci, o să fac mai multe serii, cum ar fi Minecraft, CSGO, CS1.6, Metin, Sam, posibil Team Fortress 2 și vedem aici. Ceva arde. Bă, au rămas ăștia suspendate aici. Nu mai e lopata, mă? Sau că două bucăți. Am învins legea gravitației, uite, stau sub alea și nu pică pe mine. Hai că vă ajut și eu să faceți pe aici. Bă, care aveți o lopată? Ți-o dădu eu, mă. Nu ai nevoie. Nu mai am. Doar Ah, Bogdane, ba, să te răduc. Stai cum Eu mai nu o am. luai, eu acum fac Mai am, lopată mai eu. am. Gata, Jucăm pe acest server de aproximativ 15 minute. Filmasem și prima parte, doar că în acea Băi. parte nu era Bă, Doc, OBS. Doc, uite-vă pe măta. Să mă... Uite, doarme măta. Vino ca să vezi. Vino, uite. Uite cum doarme. A, bă, văzuși? Ce te vede la vacă? Nu, mă, nu, era o caracatiță. A, scoală. Bă, Caracatița era Panfiloiu, bă, nu mai știți. Prisma aici, mă, băieți. Zicea că ne omoră Panfiloiu. Blue. Cum avea numele? Bluepex. Habar. Stai să mor eu. Ascultarul n-a murit. Oh. Trebuie să-mi fac și o lopată, o lopățică. Am eu una de aia de nisip dacă vrei. Ce faci mai aici? Bă, trebuia să lași leșteul ăsta. Ce lește, mă? Avem acolo apă și acolo. Opriți cu i-am pe mama lui și o punem acolo. Scuze-mă, Doc, gata. Bă, tu sigur voiai să scrii Ninga și nu Nigă. Sau ninja. Da. Dar de ce eu sunt singurul în curul ăla? Nu știu, așa e skin-ul. Ui. De ce mai niște dirt, că nu văd cine ajunge? Stai așa, am din plin. Am Până aici. 200. Ia Așa, fățiorul meu. Clay. acum tot lemnul care l-a adunat o să-l puneți în chest. Marcele, vino să-i... Ce se iau? Uite aici pe Dar nu munteni. mai am nevoie, mă, pune-l în chest. Bă, nu, apasă pe cutie și Q ca să-l arunci pe tot pe acolo. Scuze, tata. Dar pune-l în chest și mi dai mie. Zici că vrei. Da, nu mai vreau. Mamă, ce... câte Deci astea. puneți tot lemnul. Cât pământ am, mâncați așa. Imediat vin și... Și Am 20... mai defrișăm pe aici acum, ia? du-te și tu, uite, în partea aia acolo, să iei niște lemn. Eu? Da, oak de ăsta. Bă, Uli, eu zic să nu spargi aici, că fac eu un templu mai târziu. Nu mai sparge, bă. Lasă-mă Ce așa templu acolo, nu mai faci, sparge. Nu mai sparge, că îmi place Uite, forma. ce Știi? Și fac un templu ceva. Vedeți că pun aerul la prăjit. Bă, Bogdane, stai să-ți fac eu un topor, am. Bă, pământul ăsta să-l punem pe aici, undeva. Îți fac eu un topor. Stai că l-aranjez eu, îl pun... Ce groșie e, Luiza. Stai prea mult la calculator. Ce ai, bă, ți se pare? Pe Luiza poți să joc șah. Du-te ia lemn.
Mă duc eu, mă lasă că am Hai că eu mă apuc de casă. Stone X. Să mă gândesc cum să o fac. Păi și am Stone X. Ai obținut lemn. Bă, dar dracu, și până acum luai 2 duzini și de-abia. Bă, doar ștejar atât? Oak. De tot, mă, de toate. De toate, mă, vedem aici ce combinăm aici. Ce Bine. de tipă, bă, faci, mă? Bă, deci să fie asta fața. 4. Bă, fă și tu fața cu fața spre apă. Nu, facem așa decât fața Fă- de unde veni rău. Fă cu fața spre răsărit, băi. Mi-am dat spre... Mamă, ce mișto e aici. Uite, găsi o vacă. Găsi. Bă, avem lână. 3, 4, 5. Avem nevoie. Avem nevoie doar. Ninga, ce faci, mă? Du-te și tu și caută oi. Mamă, Error 400... Error 404... Oi... Bă, ar trebui să mai luăm din muntele ăsta puțin. Intrai în el. bă, bă. De fapt, Al cui făcu? Ia mă, ia din el, ia din el. 3, 4, 5. Mă duc să mă bag cu vaca. 2, 3, 4. Mă duc să dau parte în parte cu vaca, ia vină mă cu. Hua! Oh, Uite un nou. mu. Uite și o găină. Mu. Marcel, să zic că faci coloseum aici. Oh! Marcele era să stai cu ăștia. Păi tai, oricum nu-i puse bine. Nu mă tai tu, lasă. 2, 3, 4. Mamă, frate, deci nu vine să cred. Cine e Tiger Shark ăsta? Eu Nu știu, mă. am skin-ul Mamă, ce bun. de 3 ani. Uite pe Iulian ce caută oi. 3, 4, 5. Da, chiar asta fac. E vrenic, băiat. Uite, găsi una. Omoară. Pune-i nume. Gina. Pistol. Pistol. Gina Gun. Gina the Care Gun. îți umple piscină. LOL! Ce? Nu Chiar așa o cred. cheamă? Nu știu dacă m-ai spus, dar suntem pe pisul deocamdată până ne stabilizăm. LOL! Uite, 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 uite. Uite un puișor. Bă, hai să găsi lână pentru... Ai arica, un puișor. Uite, o să-l numesc Nelly. Nelly. Tado. N-am cu ce să te hrănesc. Cu ce se hrănesc ăștia sau nu? Da, cu... Bă, lasă-l, bă, de ce ești nesimțit? Dă-te încolo. Nelly is dead. Bă, dă-te. De ce ai plecat, Nelly, puișor? Zi, bă, luați lemn. Eu da. Au. Îl pun imediat aici. Te îmi dai arica, energizant. Să fac așa. Mă duc prin tunel. De ce noapte? Nu mă amui. Nici oi nu mai Sunt ui. 5 bucăți vere de lână. Bă, dar luați lemn, glumă, te ghinuiești foarte. Știu. Mulțumesc. Mai am eu 20 de bucăți. Wow, și tu ai mult, mai mult ca mine. Am eu 5 bucăți. 2, 3. Mamă, îți dai seama cât de mult. Dar unde am fost eu prostule să iau Bă, oi? Marcel, ia, vină Eu încoa. prostul. Eu am fost să îmi dau întâlnire Ce luam pe începutul Cu Q. Mamă, era frumos. îmi poate lumina în monitor și de-abia mai văd. Bă, bă, Luiza, vezi. Îmi caut ouă. Cine dracu bate la ușă? La ușa mea. Poliția, evident. Bă, pe bune, chiar bate cineva la ușă. Bum, bum. Păștărița! Uite câte oi sunt aici și ci că Doar nu de mai ce să găsi vine oi. poșterița? Găsi și cap de dovleci. Mamă, că îs 4 oi. 3 albe și una neagră. Și Marcel Hai, eu fac un pat până găsise acum. dovleci. Dacă le bag cu toporul, le omor mai repede, așa-i? Da. Ce dracu e acolo? Eu și lână neagră. Îmi fac pătură din lână neagră. Veniți aici, oilor. Be.
Adevărul e că patul tot roșu cu alb iese. Da, știu. Dar eu vreau să-mi fac păturile, înțelegi? Oh! Era să pic. Am 3 bucăți de lână. M-am eu două. Stai că găsim un cap de tofleac. O să-l pun la intrare. Azaret. Luiza, să găsim că un puițe la adopt. Nu. Bine. Bine, nu ți-l luăm. Bă, bă, Liza. Îmi caut ou. Probabil mă pierdui, dar probabil nu. Bă, să-mi bag piciorul. De ce mi-o mărăși puișorul? Pentru că să te încade. Da. De păstați un băieț Inteligent. de casă. A dat mașina peste el. Uite aici o găină. Ouă. Există viață și după moarte, Luiza. S-a dus într-un loc mai bun. Ce mai bun, mă, nu văzut și că... Nu, aici nu aveai cu ce să-l hrănești, acolo nu-i mai trebuie. Bă, să văd cineva să ia chesturile și să le pună în casă. Da, eu Nu m-am idei cu să fac. Vin eu imediat, dar stai să omor găina. De ce mi-o mor găina? Ia. Găina Iuliei albu. Pe aia și eu așa mă rog. Au, Bogdane, unde e lâna? Mamă, ce e? Ce vrei, frate, lasă-mă să iau lemn. Ne Misiunea trebuie mea este patru de la de lână. Hai Bă, să Marcele, lasă așa ce tu. Nu, pune jos. Păi sunt o grămadă de iteme. Păi și? Iau eu cât pot și luați și voi cât puteți. Nu putem. Așa zi unde să-l pun. Undeva acolo de jos într-o colț. Mamă, și acum. Dă-i tata. Hop, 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 hop. Mamă, se aude clip. Al meu. Nu e al meu. Nu e al meu. Al meu se aude altfel. Eu am 2 mouse-uri la un calculator. Da, mă, Eu am unul și bun. Nu, unul e al meu și unul al tati. De ce? Păi nu știu, nu-i mai place cum merge mouse-ul pe care îl folosesc eu. Și și-a luat mouse. Bun. Păi și de ce nu le și tu? Ce, ăla? Păi tu știi cum se aude clicul la ăla? Uite, stai. Oh, lasă. Mă știți pe al meu, de la Genesis. Pe auziți aici. Nu se aude chiar și de rău. Păi, fiindcă este de la Genesis. Sunt un survivor. Dacă vedeți un șmecher pe munte, să știți că eu sunt. Nu văd. Bă, hai, mai făcut rost de un pat. Uite, o văd pe Luiza cum sparge pământ pe acolo. Luiza a spus să nu umbli acolo, că acolo fac eu timp. Mamă, câte oi Bă, tu ești găsi. nebun, nu suntem pur. Să vă veghez din umbră, voi nu știți unde Ce sunt. dracu templu? Ce Ia e uite, ăla? intrați în Ce val. templu? Alo, copii, Ah, intrați în apă. Mamă, trebuie să dau design uitările la casa asta. Hai mă, intrați unul în apă. nu știu să intru în apă, mă înveți tu. Eu Teach să vă me uitați next. după mine pe un munte, ia uitați-vă. În care apă? Acolo, acolo. Poate Și mult. uite-te, uite-te după mine. Nu prea văd. Oh, lol. Stai că vine pavilion după mine. Fug. Doc, unde ești? Caut-o-i pe aici și găsi vreo 7. Bravo, morule. Bă, mă apuc să fac mai multe chesturi. Încă nu. Ba da, ca să separăm... Făi. Răsare soarele. Nu vezi iar picioarele. Când răsare... Când soarele sare. Unde e ăla? Cine e ăla? Furnalul. Eu nu cunosc niciun ăla. Cine e ăla? Furnalul la mine, mă. Unde știu? Cine e ăla? Niște Oare dacă sar de pe muntele ăsta jos în apă? fier. Bă, unde-i fierul? Fierul la mine. Am un Nu știu, stack și... întrebați-l pe Alexandru. Întrebați-l pe Alexandru de la mine în clasă de 100% știu unde e fier. Păi, Pune și niște cărpune să
El este fer, așa îl cheamă, fer. Vezi că pun dirt în chestul de sus. Cu ocazia asta vreau să-l salut pe fer și să-i spun că n-am furat eu ferul. Bă, cum... Mamă, ce hudă făcuși Marcelei. Se vede că plecai de aici. Ia Bă, să intrăm. facem geamuri. Mamă, ce-mi place că e așa în aer liber, mă simt ca la un camp. Ua, Că veni vorba de Camp Rock. camp rock. Unde pun lemn de astea? Unde-i pământul acolo? Nu știu Unde? unde. Acolo. Au. Și lâna Uli, vezi că o băgai tot acolo. E lumină afară. E lumină afară. E lumină afară și la... Ce dă mai bine așa? Ups. și la mine. Uli, vină să iei lâna. Bici. Sunt deja destule 4, ce mai faci? Câte sunt? 3? Oh, Patru. bă! 4, lasă, poate mai e... Bă, dar de ce sunt așa de... Bă, fac o casă de aia de pescat. Nu, mă, nu consuma resursele degeaba. Ce resurse? Că mi le fac singur. Nu, mă, nu. Momentan să terminăm casa. Bă, fac... Pe ce mai ai de făcut ea? Oh. Acoperișul, ce? Ce acoperișul, mă, băiete? Facem și ceva subteran. Mă duc pe expediție. Pararam, pararam, pam, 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 pararam, pam, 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 pararam, pam, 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 pam. Facem și etaj. Tarara, tarara, tarara. Mamă, cât copaci mișto găsi aici. Uite, ouă. Olii ți-au scăpat ouăle. Ce șmecă să se vede așa din față, frumos, dacă nu avea și niște frunze. Bă, se ducă cineva cu el, dau foarte că are niște frunze. Mă uite pe unde sunt eu. Hopa, vin spre Luiza. Cu Da, talent. ușă nu punem aici. Ce ușă mă ești nebun? La casă. Facem de aia cu pressure play. Ce ești nebun? Vedem ce facem. Luiza, n-a ieșit niciun pui din ou, îmi pare rău. Bă, Uli, ce faci cu Uli, ia ușa? și tu asta. Uite-te în spate, Așa. Uli. Da, bă. LOL, se aude vreo melodie? Așa, du-te și ia frunze, Bogdane. Așa mă, de ce mă băiatul? Și iau și pe asta, se duc repede ăștia, vezi că i-a aruncat una în spate. Și ia și de aia de dar cu... Așa că mă duc acolo în jungla aia. Mă duc la Sun Celebru și iau frunze de acolo câte vrei. Da, Sunt celebru. trebuie să mă să iau niște... Sun Celebru, lasă-mă aici. de aici. Ce vrei mă să iei, că acolo mă duce eu? Lasă-l eu niște bănuți. Nu știu Da. să iei frunzele. De fapt, lasă că am Da. eu. Păi eu aici veneam să iau lemn, sincer. Mai iau frunze sau iau lemn? Ia frunze, că iau eu... Bă, eu mă ocup de De ce? Grădină. grădină, exact. Dar vezi, fă și tu pe lângă rupe acolo. mai Păi spate. da. Stai. Vrei să nu te pierzi tu aici. Gică Hagi. Cine e eu? Ăsta în puța bănă? Nu mă trebuie să fac. Cenzurează-vă și tu cuvintele. Îi se puță. Și ceva este cenzurat. Da, copii. Bă, trebuie să găsim 300 de zahăr. Puța este un organ de Era- reproducere, copii, să nu încercați asta. Să nu vă jucați cu focul. Să nu vă jucați cu focul acasă. Bă, lasă-mă în pace că... Bă, să ieși niște lemn de aici. Da, frate, oh. Oh, Let's try this at home. Mama mea! Unde e mama ta? Zici că e... Dacă te peșteri avem. Zici că sunt floci unii de la Bă, da. frunzele astea la pică, frate. Africa. Africa. Da, mina, e. Ca. Bre. Bogdane, unde ești? Că acolo sunt văd. Ceva? Vrei tu să-mi văd? Da, mă, aici, prin floci ăștia.
Hai, vină să-mi fac scara. Hai, ține mâna să mă urc. Așa faci, pleci, a? Uite ce mișto tăie copaci, au forme diferite de plus, uite, vezi? Da, veri și tu. Bă, nigă, prostule, unde te duci? Au 300 deja. Se ascunde iubirea ta pe acolo, în zâna pădurilor. Te duci să-i dai o ciocolată. Un iced tea. Hai Vezi că trecut pe la mine, zis, te confundă. Dar știi că e bună priza, hai. Să mai Hai să treacă. gândești prea mult. Ce zici, mie, fecior? Nimic. Fecior! Fecior! E direct. Mi-aduce aminte de dânsa. De dânsa pielea. Da. Așa, ți-am luat 2 sticuri de frunze mai târziu. bine, mă. Dacă nu-ți ajung 2 sticuri de frunze, ne spărăm rău de tot. Păi uite, să știi și tu că chiar nu supără. Oliv, nu o să-mi fac scară. Ce scară vrei? Zici tu palma să mor și eu. Un pom. Da, mă. Mă așteaptă gagică ta sus. Ninga dârpă, Nu, mă așteaptă ninga dârâa, știi, gagică sa. dâră a. Mamă, ce idee am. Mamă, ce idee n-am. Și, frate, eu nu am idei de obicei. Știu, da. Bă, întrebe Trestie neapărat. Vezi, mă, du-te că e prin chest. Și trestia trebuie, Uli, știi? Bogdan, adu lemn de la că îmi trebuie neapărat. Stai așa, frățică, că acum mă apucai să tai. Nu mai dai frunze, că mi-ajunge. Nici nu dă Nu bine. mai. Wow. Las că fac eu ceva din frunze. Ce-ți faci? Ce ai văzut de asta? Sunt pantaloni, că nu vezi că sunt cu gol. Bravo. Au, firer alb. Unde vrei aici? Cine? Trestie. Nu, cine te întreabă? Ăsta e idiot. Oh my god. Oh my guys, oh my guys. Oh my guys. Știu. Oh my guys, oh my guys. Oh my guys. Dă-te, bă, că cad. Bă, dar cât filmarăm? 20 de minute, o jumătate de oră, cât? Filmăm mai mult. Cam așa, o luăm pe imediat. Le împarți și Deci, cam fondul. atât pentru astăzi. Eu am fost Marshall. Eu element. Cu Element, BBS și Doc. Eu sunt Niga. Da, El e băiatul pădurilor. Niga cel tăcut. ne vedem data viitoare.